Da chatul că? Da, bă, Zoltam chatul că uite, oare istifatul cu apa? Dono coșeală. Don. da, Da chatul că spăli istifată că eu bă chat topa urcă. bă, Dani, deci... Oare, zoltam chatul că uite, oare istifatul cu apa? Da chatul că? Da, bă. Iar și eu, că? Ce vă ceată urcă? Ui, chatul urcă, păl 60 de urcă, mă.